No, bun! Suntem aici cu reporterul Pizdi. Ne-a trimis la azilul ăsta de bătrân, la Obreja, gen. Și no, bun, trebuie să-i filmăm pe ăștia, trebuie să le luăm cazierul, cazul. Și nici nu știu dacă-s plătit pentru așa ceva. Mi-am luat un concetățean pe Discord cu mine, că mi-e frică. Yeah! Și no, bun. No, bun. Ce avem aici? Documente, așa, data lăbii 2013, așa. Coaie, dacă o găsesc pe Elodie aici. E de mult pierdută, frate. Acceptă. Da, accept. Încă mai are șanse, încă mai are șanse. Așa cum mă cheamă pe mine, ia. Stai că eu nu mă dau jos din mașină până nu văd cum mă cheamă. Nu te da! Nu te da! Futu-ți Dumnezeu și altarul, mătii! Da, bun. Arată foarte primitiv acest loc. Ce pula mea? Găsesc și eu ceva pe aici? Tu îți dai seama paznicul ăsta de aici câte lăbe are timp să dea aici? Sărție. Mă, că știu jocul ăsta. Activ, scroll down. Aha. Bun. Haide! Na, bun. Haide! Și? Na, bun! Futu-ți dumneficații, mătii! Mamă, ce film porno ar merge aici. Na, bun. Unde mă bag? Mi-a încăput pula pe aici? Super. Na, bun, sigur merg pe aici, că pare un loc primitiv. Spacebar, haide. Primitor, băule. Uite-te în gură. Uite, mă. Aha! Drăguț. Drăguț, drăguț. Ok. Nu mă sperie eu de așa ceva. Futu-te în gură că mi-a sărit și mouse-ul! No, bun! Nu mă sperie eu de așa ceva. Tată? Coaie, cum eu ca om, după ce am văzut sânge, multe capete, eu nu vreau să ies de aici. Și eu vreau să-mi continui slujba. Taci, dracu. Doar oameni foarte primitori. Ce pula mea? Futu-te în gură! N-ai de pula! Mama mea. Doamne? Măta. Viitoarea nevastă. Măta. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Bă, ce pula mea a fumat cu asta? Sunt fanii tăi, frate. No, bun! Vai de pula. Hai de capul. Ce avem aici? Și poate voia doar și să dea o labă scurtă și au venit ăștia și l-au pușcat. Fute-mă și pe ei. Ce pula mea trebuie să fac? Futu-te în gură aia, mă sper eu de tine. Păi hai mă să-mi bat pula măta, futu-te în gură de sadomasochist. Deschide! Cioc, cioc, cioc! Aha. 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 Bine. Alo? Unde-i telefonul? E un telefon. Alo? Alo! De aici nu știu. Hai de capul meu.
Ce găsesc aici? Spermă. Scuză-mă. Ok, scuze. Mă scuzați. Desfundător. La revedere. Încă o dată. Hai! Scuze. Scuze. Doamne, coaie, sunt bolnav. Picabu! Mă futu-ți dumneficații, mătii, să te văd. Mă băga mi-aș pula, mă, ta de sclav. Ai. Aha. La ce vă uitați, băieți? Mersi că mi-ai trimis asta, beta. La ce vă uitați, băieți? O fi bine, nu? Aha. Ai ajuns la lăbari ăștia, bă. Aha. Vreau și eu cu ei. Așa în grup. Vă supărați dacă... Da? Nu? Ok, bine, mă uit și eu. Așa. Tu? Ce faci? Ce faci tu? Pari întreg. Ce drăguț e. Și... nu mai are mânuță. Și nici multă parte din piele. Și cătușe pe mână, rupte chiar. Și nici cealaltă mânuță. Dar... For free? Bă. For free? Bă. For free? Bă. Coaie, bă. Bă, ăsta pare cel mai normal, mă jur. Pe ăsta, dacă n-ar fi îmbrăcat așa, chiar l-aș lua de bun. L-aș zice că a fost în război cu aia după față. Da, mai ales după serialul la care se uită, îți dai seama la ce fel de om e. Normal cu aia, e doar un om liniștit. Așa. Ia, ce e aici? Tu? Ăsta pare că e cel mai traumatizat dintre ei. Ăsta măcar, uite, îl doare la pulă. Dar ăsta pare că are mici probleme din copilărie. Da. În fine. Hai, lăsăm pe băieți, că n-am eu treabă cu ei, nu vreau să-i deranjez.